Am revenit cu promovarea care am spus. Pe cel care vă promova se numește Andrei, se uită pe YouTube. Postează Minecraft. Și doar Minecraft, cred. M-am abonat mai mult la el și nu știu prea m-am uitat. Postează Minecraft, Survival, face case, intră în mine, joacă Nebulos. Primului video, al doilea episod, Nebulos. NCP Master Survival episodul 21. Survival. Ne pierdem în End. Facem portalul. Deci, hai să vedem. Numai că nu postează cu vocea lui. De fapt, nu filmează cu vocea lui. Cade. Și asta a fost promovarea lui Andrei. Pe normal îl cheamă Andrei Ciocan, Ciocan Andrei. La revedere!